12 decembrie. Nu e chiar o zi de decembrie. Pentru 2020, așa. Nu e chiar o zi de decembrie pentru că, uitați, deci e ploaie, plouă. Uitați, dacă mă credeți, uitați-mă în baltă, vedeți? Ce poc. Și așa am tocanciufuliți. Pombei, i-am dat pătura la o parte. Tocanciufuliți. Le-am pus lemnele astea pe aici. Uitați. Am pus lemnele astea. Până aici le-am pus. Stați așa. Mă, nu asta, mă. În fine, lasă așa. Le-am dat și pastilele alea galbene pentru tricomonoză să nu facă, pentru că azi, de fapt, nu azi, ieri, da, ieri le-am pus, nu, alartele le-am dat. Bidonul pe care l-a improvizat un băiat pentru mine, deci le-a făcut și un tratament cu o soluție la 2 litri de apă, un dop de la, uite așa mic, un dop de la, uite așa, mic. I-am dat și pastilele, le-am pus carton pe jos, e mare umiditate afară, a plouat 2-3 zile la rând, nu, cam 3 zile a plouat la rând, uite asta, și nu știu ce să fac, m-am gândit ca pe ăsta și pe ăsta la altul, ăștia roșii, nu sunt de gocură, sunt de aspect, sunt de, zic, de frumusețe, deci cam așa, nu știu exact cum să le spun. Nu știu ce să fac, ori să-i vând, ori să nu-i vând, pentru că m-am hotărât, de fapt și băiatul ăla mi-a spus să fac doar de concurs, pentru că nu-și merit, dacă să corcesc cu ăștia de concurs, mie să nu facă ceva de asta, ceva urât. Uitați, și pe ăsta la altul e cam apă pe telefon, dar merge. Bă, pe spate nu e, pe ecran. Da, și cam așa se prezintă pombei sau ciufuliți. Am mai spus odată. Au aici și mâncarea. În fine. Cel mai mult unde ești, mă? Nu ăsta, nu. De fapt și ăsta. Sau unde ești, mă? Ăsta-i. Și ăsta de aici. Și ăsta de aici. Noi și-am pune o bază. Nu știu de ce, mi-am dat niciodată să zboare. Cam atât și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați și voi un like și noi să ne revedem data viitoare. Pa, pa! Nu vreau să mai închid.